Salutare toată lumea, eu sunt Daniel și astăzi ne jucăm Garena Free Fire. Da, astăzi ne jucăm fix Garena Free Fire. Bă, da, de ce? Da, astăzi ne jucăm Garena Free Fire și din păcate astăzi ne jucăm singuri. Na, aia, ne jucăm din păcate singuri. Aia, ne jucăm singuri, dar astăzi vreau să ne jucăm din păcate singuri și hai să dau drumul la treabă. Și astăzi sunt tare curios dacă o să fiu ca întotdeauna pe locul 1, uneori am și pe locul 3, uneori pe locul 2 și uneori am și sprint. Asta e ce mai bine. Pentru asta oricum o să facem serie cu Garena Free Fire Max. Dar sunt tare curios să fie Garena Free Fire Max pentru că sunt tare curios să fie mai diferit decât este Free Fire normal. Urcat. Urcat. Stați. Bă, da, tot nu și mai trece cu mai vede sau lui. Da. Și sunt pe fost cum o să fie acum. Aha. Și dar parcă am așa ceva emoții. Parcă nu m-am jucat de 30 de ani. Haide. Asta e avionul. Nu aș spune că... Să-mi ce pro sunt. Mă, dar trebuie să nu mă întâlnesc cu cineva. Nu în partea, că nu să le țin. Pentru că vreau să-mi iau multe arme, ca să nu mă întâlnesc cu cineva, că atunci nu am arme. Dacă nu am arme la mine, în jocul ăsta să mor și după aia nu știu ce fac. Adică pe aici controlez un pic zona și hai să mergem pe la această casă. Dar nu pot nici să sar gardul, bă. Mamă, haide, de drumul la motoare. Arme. Mamă, e bine că am luat arme. Am luat o armă. O sabie. O puta sau fusă. Că, stai. Sunt bune. Asta e zona mea. Nimeni n-are voie să intre. Bă, și sincer, mereu nu-mi place în jocul ăsta, bă, că dacă mereu vine câmpul ăla de forță, adică toată lumea cred că știe. Deci dacă Free Fire îl știe. Mi se pare că e și pe PUBG. Asta care m-am întâmplat. Foși, măi. Da, am omorât, era să mă omoare. Puteam să-mi va picioarele aici. În episodul ăsta am omorât câțiva oameni. Hai să-mi bat picioarele, m-am omorât eu prost, bă! Ce prost sunt! Să-mi bat picioarele! Fix pe locul 34 am ieșit, băgam ei și picioarele. Ce prost sunt, bă! Fraților, pe mine m-a învățat un prieten. Bă, când vrei să-ți bagi mai multă viață, să te pui jos la pământ și nu te omoară nimeni. Ce pace, mă enervez, mă. Mamă. Stau atâta.
Vreau să intru înapoi în meci. Vreau să intru înapoi în meci. Mamă, mamă, ce mă fric acum. Am și pierdut. Bă, ce prost sunt. Ba picioare. Gata, fraților, am revenit, am intrat fix în meci, am luat o mică pauză că trebuia să-mi pun căștile. Acum hai să mergem undeva prin partea asta, nu. Bă, iar sunt, bă, nu mă pot deloc bine. Aici măcar am găsit arme. Unde să vreau să dau ce pot din mine în secunda asta. Ce... Mama, dacă prost-o cu glonțul. Adică pe aici nu găsesc nicio victimă. Las mă sus în tur. Acum. A, te-am găsit victima. Victima mea. Te-am găsit. Mă. Aia l-am omorât. Trebuia să-l omor. Dar ce vrea să fac? Să-l stau să-l privesc? A? A? Aici pot să stau cu shotgun-ul. Cu shotgun-ul. Cine vine, îl distrug. Stai ce mă, vine aici. Dați-l pe cum omor pe fraier. L-am distrus. L-am distrus. Ia ce are fraierul. Arma. Bine. Stau aici. Arma. Alarma. Mă dă că mă simt. Shotgun. Hai băi, mai băiete, măi. Hai băiete, măi. Hai băiete, hai vino să ne bătem. Dacă ești tare. Ce-am văzut-o? Vrea să mă omoare. Vrea să mă omoare, vă zic eu. Vă zic eu. Ce prost sunt. Hai să vedem arma mea. Mă gândeam că poate are și o armă. Gata, hai. Mamă, fugi. Mamă. Fugi, tăticule, că nu e de mine.
Mamă, arma mea preferată. Asta e arma mea preferată. La un moment dat mi se pare că am avut o armă cu infinit, adică... Ce faci mai aici? Mamă, trebuie să fug, trebuie să fug că mă țin pe mine picioarele. Trebuie să fug că mă țin pe mine picioarele! Aaaa! Fugi! Fugi, băi! Mamă! Mamă, timpana mea. Bă, dar asta nu suport în jocul ăsta. Și de asta mi vine să-l instalez. Că asta mă enervează, că mor după aia. Mamă, dacă mor. Mamă. Să dau. Hai, fugi, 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 fugi. Fugi. Mă, deci mă duc undeva să nu mă prindă la din spate, că am pus-o, adică sunt mort, adică știi ce vreau să zic, fraților. Aoleu. Gata. Am acum mai multă viață. Mergem un pic, mergem un pic. Hai să vedem. Bă, da, nimeni nu mai e pe hartă, adică până acum am omorât și pe cineva. Și-o bun. Unii mai sunt așa ca gândace pe cea pitiți. Știi ce vreau să zic? Bă, stai bun. Gata. Bă, toate fetele, te-am ales pe tine. Da, cred că cam atât o să fie cu acest episod, pentru că mi se lungește episodul și trebuie să-mi bag numărul la YouTube, etc. și e greu. Dar, sincer, după aia nu o să mai postez din cauza asta. Hai să văd dacă mor pe cineva pe aici. Acolo mașina. Mașina e bună, mașina e bună, vă zic eu. Mă, poate stau și eu, stai că trebuie să-mi dau un pic. Fug. Mama, aici pot să fug acum, că vreau eu. Da. Că pe ăsta le-au, uite, pe ăsta le-au pe capotă. Asta n-are cum să mă moare! Băga-mi aici picioarele! Ăsta este vechiul meu caracter. M-am venit să-l înjur. Dar cred că cam atât să fie cu acest episod. Eu am fost Daniel și... Pa, pa!